cam mai rău puțin. Când am văzut cât era tatuajul lui și a zis că mai are 2 ore, m-am dat tatuajul ăsta și îmi dau seama că e pe coaste, încep să tremur un pic, știi? E o chestie cu care eu am crescut și o chestie foarte emoționantă pentru mine. Pe mine m-a crescut bunicul meu și a fost și pot să zic că în continuare este una dintre cele mai importante persoane din viața mea. El a jucat la Dinamo și în echipa națională de rugby a României. Ideea cu stejarul de aici vine pentru că echipa națională de rugby a României sunt stejarii. În momentul în care a murit, îți dai seama că pentru mine a fost un șoc foarte mare și nu știam încotro să o apuc și ce să fac cu viața mea și eram pe altă planetă. Și în momentul ăla mi-am dat seama că, băi, nu are cum pur și simplu așa să dispară și să nu mai fie lângă mine, știi? Și în momentul ăla mi-a venit ideea, băi, hai să fac ceva să fie mereu cu mine. Chestia cu portretul și așa era oarecum dureroasă pentru mine, știi, și am zis, băi, nu cred că pot să fac chestia asta toată viața. Și atunci am ales o metaforă, ca să zic așa, ca o poveste, care să-mi aducă mereu aminte de el. Și am ales acest stejar pe care se scrie numărul 3. El juca cu numărul 3 și la Dinamo și la echipa națională. Și un copil care stă la umbra stejarului, mă rog, și ține o minge de rugby în mână. Și acel copil mă reprezintă pe mine și faptul că am crescut la umbra acestui stejar mare și puternic. La copilul mică? Da, s-a fost că e stejar. Păi e stejar, nu e? Da, e pui, mă rog. Mama întotdeauna mi-a zis, băi, abia aștept să te văd cu el, băi, e o idee foarte bună. I-au dat lacrimile când i-am zis de idee, i-au dat lacrimile când a aflat vestea că o să fie pe mine. Era tatăl mamei, da. Și ea, îți dai seama că a fost la fel de afectată ca mine și într-un fel o bucură că mă vede pe mine, că sunt atât de pornit pe chestia asta. Bine, cu cazul ăsta cu președinte, ne trebuie să se mai vadă și a fost. Ce n-ai mai făcut și Kickboxing. bun și Mi-am făcut primul tatuaj, afacerea încă nu mergea. Chestia cu firma de pază a venit practic tot de la bunicul meu. El a avut o firmă de pază și în momentul în care el a murit, practic noi am rămas fără ea. Și atunci am zis, băi, vreau să fac același lucru și vreau să văd dacă pot să o fac. Am reușit să o fac și atunci am zis, ok, de acum înainte chiar cred că ăsta e drumul meu și că pot să fac ceva și fără să fiu influențat de părerile altora, de ce îmi zice societatea, de ce îmi zice cutărică sau cutărică pe stradă. Știi? E viața mea, e corpul meu, sunt deciziile mele. Atât timp cât pe mine mă fac fericit, ar trebui să fie și cei din jurul meu fericit. Super AMOLED display makes content come alive. Super AMOLED display, vision redefined. Samsung Galaxy Tab. Până la urmă, dacă stau de vorbă cu un director sau dacă stau de vorbă cu zugravul de la colț, ar trebui să conteze omul, nu pielea sau culoarea sau toate chestiile astea. Mama la un moment dat se gândea să-și facă și ea o chestie pe umăr. Tata a avut prima dată așa o mirare. Da, o mirare blândă, știi, am intrat în casă cu tatuajul, s-a uitat la mine și când se ia? Zic, nu se ia. Ești bou? Și da. Mă bine, să-l port sănătos, știi, a fost așa o chestie foarte... Deci nu, pot să zic că din punctul ăsta de vedere n-am avut nici eu și nici nicio problemă. Nu știu, bunica, în schimb, dacă trăia, cât de ok era cu chestia asta, știi? El era mai de modă veche, știi, băi, nu-ți face tatuaje, că, na, om la 83 de ani, îți dai seama. Dar acum presupun că ar fi mândru dacă ar vedea ce tatuaj mi-am făcut. Ca și stil de lucru a fost spre realist.
cât am putut, am combinat ca să nu rămân într-un chenar foarte strict, adică să mă pot juca voluntar. Și mai greu a fost de lucrat copilul, că a fost foarte mic. Așa a trebuit să păstrez proporțiile și să ne încadrăm în zona de lucru. Dar asta e, munca de chinez e binevenită. Mai rigiditatea de pe vremuri, știi că băi, ăla e tatuat, mai mult ca sigur a făcut pușcărie sau cine știe ce infractor sau chestii de genul ăsta. Nu, acum lucrurile s-au mai schimbat și bine, mai sunt doar cei de modă veche care stai să nu fac corpului cine știe ce pângărire sau eu știu ce. Dar fiecare cu credințele lui, fiecare cu ce crede și ce-l face să simtă bine, știi? Eu mă înconjur de oameni, oarecum, știi cum e vorba aia, cine se aseamănă se adună. Că nu prea văd pe cineva din grupul meu de prieteni sau din apropiații mei să-mi zică bă, te-ai tatuat, bă, ce ai făcut cu viața ta și unde te duci de acum înainte, știi? Asta nu văd să se întâmple vreodată. Adică majoritatea, chiar dacă nu au tatuaje sau chiar dacă au avut tatuaje, bine, miștourile de rigoare, mamă ce nașpa e, mamă vezi că ți-a greșit litera aia sau chestii de genul ăsta, dar majoritatea, bineînțeles, m-au bătut pe spate și mi-au zis bravo, idiotul, ai făcut-o și pe asta, știi? E o chestie de genul ăsta, ca între prieteni. Deci nu cred că se pune problema de chestii de genul ăsta și de discriminări sau nu știu de ce. A fost destul de complicat, fiindcă e o zonă destul de dificilă de lucrat acolo, și ca durere și ca mod de lucru trebuie să stai un pic mai chinuit, și eu cât și el, și așa ca referințe am avut de unde să luăm imagini, chiar dacă ne-am chinuit un pic, dar le-am combinat și până la urmă a ieșit bine, dar a fost un pic de migală și l-am chinuit un pic. I-a trecut, după 5 ore s-a liniștit. Te băteai care și acasă. Cu siguranță îmi voi mai face tatuaje pentru că deja am ideile în cap. O altă problemă este când și să simt momentul ăla. Nu știu dacă este clar ce zic acum, dar ideea e că trebuie să simt momentul ăla. Exact cum s-a întâmplat cu primele 2 tatuaje, așa vreau să fie și celălalt. Puțin dureros, spre deloc. Recomand tuturor să-și facă un tatuaj pe coaste, dacă este posibil să fie și foarte mare. Cea mai puțin dureroasă zonă, chiar ok, m-am distrat. După 5 ore vine să-ți mut părul în cap. E bine. Trebuie să ziceai. Din capul moșu, nu? La mine eu m-am distrat, adică a fost ok. Mama mea, păi deja știu reacția. În momentul în care o să intru în casă și să izbucnească în lacrimi. Nu o să-i vine să creadă, o să se înroșească, o să mă ia în brațe și o să-mi zic că nu-mi vine să cred. Și o să-i zic, bă, să-ți vină, că e adevărat, ăsta nu se mai ia de pe mine. Nu, ți-am zis, de la bun început a fost acolo lângă mine, m-a încurajat, a fost foarte bucuroasă de ideea pe care am avut-o și n-are cum să reacționeze altfel decât să fie fericită.
că am venit aici cu o idee, un gând și o amintire pe care vroiam să o am. Na, ce pot să zic, băieții și-au ales bine numele de Next Level pentru că au luat ideea asta mea și au dus-o la The Next Level. Chiar nu mă așteptam să iasă atât de bine și de-aia am fost atât de emoționat. În momentul în care l-am văzut, pur și simplu am început să tremur, mi s-au tăiat cuvintele, nu mai știam ce să fac, ce să zic. De-aia l-am și luat în brațe pe moșul așa cu forța și cam asta a putut să fie singura mea reacție în momentul ăla. Ce să zic, probabil nu s-a așteptat la cu totul altceva și a fost foarte bucuros văzând finalul. Na, a fost pe placul lui și asta e, mă bucur că i-a plăcut și l-aștept la următorul. Wow! E mult mai mult de ce am mâncat, mult mai mult. Nu știu, puteți să aduceți camera mai aproape să simțiți cum îmi bate inima? Nu e secret. Da. Ce asta? La speleaure. Mersi mult de tot. E absolut genial. Nu mi s-a întâmplat să am clienți de ăștia care să plece fără nicio emoție sau măcar îți spune cum și în ce fel le-a plăcut tatuajul. Era normal să fiu fericit și să mă bucur că a ieșit atât de bine, după atâtea ore. Asta contează cel mai mult pentru mine. Reacția, bucuria lui, satisfacția pe care o are fiindcă are un tatuaj bine executat. Și na, cam asta ne bucură cel mai mult. Fiindcă asta îl face să se întoarcă la tine, să mai vrea lucruri de la tine din partea ta și să te recomandă mai departe că atunci. Cam asta. Sincer să fiu, nu trebuia să vin să-mi fac tatuajul ăsta ca să recomand salonul ăsta. De prima dată când mi-am făcut primul tatuaj am văzut cum se lucrează, am văzut cum este grupul de aici și de atunci chiar am recomandat tuturor acest salon. La rândul meu mi-a fost recomandat, am venit pe încredere și merg și eu la rândul meu pe aceeași chestie, recomand și sper să meargă și alții pe mâna mea. Mai mult decât mă așteptam, nici nu m-a lăsat fără cuvinte. De așa îmi făceau mâinile când m-am dus prima oară la lume, nu vine să cred, pur și simplu. E exact ce vreau să am pe mine ca să am amintirea de care aveam nevoie. De durere, de lac, de tot, de moșul care pleca acolo, dușmănie. Deci, doar important să nu fie roșu-roșu, da? Să fie mai deschis, chiar deschis. Da. Soarele am ales pentru că este foarte important pentru mine, adică simt o conexiune foarte puternică și îmi place foarte mult soarele și pentru mine reprezintă exemplu când sunt singura, pentru că din viața mea, mereu când se întâmplă că mă simt, să zic, singura, când merg și când privesc în soare sau când stau la soare, eu simt tot timpul compania soarelui și știu, adică am simțit dacă o să am soarele, mereu o să mă amintește că niciodată nu sunt singura, tot timpul când soarele este adică în cer, pe cer, eu nu o să fiu singura. La fel, soarele reprezintă pentru mine viața, iubire, energie,
Am făcut și un simbol de apă, pentru că e un simbol de pământul nostru, care este din apă și la fel apa este foarte importantă pentru noi, pentru mine, de fapt. O combinație de apă și soare, adică foc și apă, ca un balans. Eu am desenat, de fapt, simplu. După când ea mi-a desenat din nou, mi s-a părut mai frumos, adică chiar ce eu am imaginat. Și chiar acum mi se pare foarte, foarte interesant, foarte frumos și chiar mă bucur. Mă simt așa mai... Chiar fiecare tatuaj are un mesaj și are o putere care îți dă. Și eu azi mă simt mai puternic. Abia știți una? Da, și cu fluturaș roz acolo. Mă zic că îți place roz, am făcut un fluturaș. Da? Da? Care ai făcut?